După înregimentarea parlamentarilor Dorin Bădulescu și Adrian Mocanu, precum și a fostului viceprimar Fănică Bârlă, ALDE încearcă să își promoveze oamenii de partid în funcțiile de conducere de la instituțiile deconcentrate. Vicepremierul Grațiela Gavrilescu, președinte interimar al organizației de la Buzău, susține că mai multe portofolii locale vor fi preluate de ALDE în urma unor negocieri cu PSD. Întotdeauna între partidele politice există negocieri. Acesta este atributul nostru al politicienilor, acolo, bineînțeles, unde lucrurile merg pe funcții publice, cu examene date și așa mai departe. Cred că sunteți de acord cu mine că nu avem îndoieli de a face noi fel de negocieri. În schimb, pentru toate celelalte funcții care nu sunt funcții la care am făcut puțin mai devreme referire, asta este în politică, să fac negocieri, așa se fac negocierile și pentru funcțiile de miniștri și pentru funcțiile de secretar de stat și alte de concentrate care nu au nevoie să fie funcționari publici, așa că o să, bineînțeles, că o să stăm de vorbă cu colegii noștri de la PSD. În aceste condiții, PSD Buzău va fi nevoit să renunțe la mai mulți directori de deconcentrate, instituțiile în fruntea cărora vor fi numiți noi șefi, vor fi decise tot în urma negocierilor. Până acum, de exemplu, nu a existat o colaborare sau poate că nu a existat o egalitate între cele două partide ca și reprezentare, ținând cont că pe partea PSD-ului colegii noștri aveau un număr mare de parlamentari și, bineînțeles, de primari. De data aceasta lucrurile stau altfel. Eu cred că înțelepciunea este cea care trebuie să ne conducă. Noi avem o țintă pe care trebuie să ne o atingem, în sensul că, fiind un partid de centru dreapta, așa cum au spus și colegii mei, trebuie să identificăm și pe toți cei care gândesc la fel ca noi să-i atragem în partid, în ALDE, sau să fie simpatizanți alături de noi. Noi avem interesul să ne promovăm programele politice pe care de fiecare dată președintele Călin Popescu Tăriceanu le-a prezentat și cred că lucrurile acestea sunt extrem de importante, iar colaborarea cu colegii noștri, în măsura în care, bineînțeles, și ținând cont și de coaliția la nivel național, de fiecare dată va fi negociată ca să fie în folosul cetățenilor. Pe lângă cerințele cu privire la deconcentrate, este posibil ca ALDE să forțeze chiar o solicitare cu privire la adjudecarea funcției de subprefect.